Așa că ne-am gândit să ne recalculăm cheltuielile și totodată să vă aducem și în fața dumneavoastră 400 de euro la Fordul Kuga pe an, iar 350 la Lancia Muza. Și am ajuns eu cu mașinile mele, impozit, rată la casă, combustibil și ce mai am eu aici. Eu cu tot ce v-am spus de pe lista mea, mă costă Salutare, dragilor, și bine ați venit la un nou video pe canalul de YouTube Românii în Italia. Salutare! Ne-am gândit să mai facem un video cu cheltuielile noastre lunare, pentru că a trecut o perioadă de vreo 2 ani de zile de la ultimul video de genul. Mai exact prin martie 2022, când era spre sfârșit, să zicem așa, pandemia. Bineînțeles că de atunci s-au schimbat prețurile și la mâncare, și la combustibil, și la tot. Și la aproape tot, la toată viața, ca să zicem așa, și în continuu este o nouă schimbare în lumea asta. Tot mondul se schimbă, după cum ați observat. Așa că ne-am gândit să ne recalculăm cheltuielile și totodată să vă aducem și în fața dumneavoastră să vă mai informăm cu cât ne mai duce pe noi viața aici în Italia. Vreau să spun că suntem 2 adulți și, pentru cine nu știți, mai avem o fată de 14. Aproape 15 ani, ca să nu o facem așa micuță. Aproape 15 și trăim în Italia de 7 ani, pentru cei care nu știți. Ca să faceți o comparație între videoul din martie 2022, după ce se termină acest video, mergeți în urmă pe canal și îl vizionați. Și vizionați acel video și vă faceți o părere, o idee. Noi l-am vizionat înainte și cred că este o diferență de câteva sute de euro. Nu foarte mare, dar o mică diferență este. Pentru a afla această diferență, rămâneți cu noi în video. Noi ne-am pregătit aici două de fapt. Le-am împărțit de data asta. Două schițe. De data asta ne-am împărțit cheltuielile, eu pe partea mai mult de mașini, impozite și, să zicem, rata la casă, iar Alina... Eu sunt cu facturile, cu mâncarea, cu... cu dale casei, ca să spunem așa, mai pe românește. Dar pentru a merge mai departe avem și noi nevoie de ajutorul vostru. Puneți un like la acest video dacă vă place, bineînțeles, de noi, și abonați-vă și la canal. Așa ușor, ușor creștem și noi și vede cât mai mulți oameni aceste informații, ceea ce arătăm noi aici pe canal despre Italia. O să încep eu prima dată, pentru că, ca să zicem așa, cheltuielile mele, zic eu că sunt mai mici decât ale tale. Sumele mai mari sunt la tine, așa că eu... Da, să zicem că începem prima dată discursul despre mașini. Avem 2 mașini, mașini normale, o Lancia Muza din 2004, pentru cei care nu știți, un Ford Kuga din 2009. Adică mașini normale, uzate, nimic nou, nu plătim rate la ele, sunt achitate, așa că avem un avantaj. Vorbim aici strict despre asigurări. Avem o asigurare de 400 de euro la Fordul Kuga pe an, iar 350 la Lancia Muza. În total face 750 de euro pe an. Am împărțit la 12 luni, avem 62 de euro asigurările mașinilor pe lună. Tot legat despre mașini, avem impozitul anual, că aici se plătește impozit anual în funcție de cai putere ai mașinii respective, al motorului, și avem 440 de euro de bolo anual, însemnând 260 pentru Fordul Kuga, care are 130 de cai, iar 180 de euro pentru Lancia Muza, care are 95 de cai putere. În total, cum am spus, 440 de euro împărțit la 12 luni sunt 36 de euro pe lună de impozit la mașină. Mai departe avem rata la casă. Pentru cei care nu știți, noi avem un apartament cumpărat aici în Italia de 6 ani de zile. Aici a mai crescut un pic față de costul ratei de acum 2 ani de zile, de când am făcut acel video cu cheltuielile. De data asta avem o rată de 440 de
euro pe lună datorită inflației și datorită nebunelii cu războaiele și cu COVID-ul și cu ce a mai fost prin lumea asta. Au crescut interesele pentru că, da, noi am ales o rată variabilă, o dobândă variabilă, ca să plătim mai puțin la început, dar de vreo un an și ceva a început să crească ceva, dar acum de vreo 2 luni de zile a început să scadă ușor, ușor și sperăm să revenim în 5-6 luni la o normalitate, ca să zic așa. Mai departe avem internetul acasă, că nu putem să stăm fără tehnologie, și telefoanele pentru 3 persoane. Eu, Alina și Izabela avem 55 de euro pe lună direct, dintre care sunt 30 telefoanele 10-10-10, iar 25 de euro internetul. Avem mai puțin decât acum 2 ani. Din ce cauză? Pentru că aici, când îți faci o ofertă pentru internet, este valabilă pentru 2 ani de zile. După 2 ani de zile îți măresc ei prețul din oficiu și așa mai departe. Dar noi, așa se poartă în Italia, după fiecare 2 ani, când se termină oferta, schimbăm operatorul, așa prindem o nouă ofertă și atunci de la 25 nu crește la 35 cum fac ei de obicei, schimbăm alt operator și rămânem tot cu 25. Chiar și cu telefoanele mobile la fel se face aici. Din 2 în 2 ani de zile schimbăm operatorul. Anul ăsta sau 2 ani suntem cu TIM, după 2 ani trecem la Wind. Da, vei te lasă un an de zile, după aia îți crește. Sau 2 ani, depinde de ofertă și ei ți-o crește cu 2 euro, mai trece un an încă 1 euro sau 2, până ajungi de dai 15-17 euro. Cel mai bine, a trecut anul, s-a terminat oferta, schimbi operatorul, că nu este nicio problemă. Ăsta este viitorul, nu avem ce să facem. Așa vor, așa facem. Mai departe, avem combustibil pentru ambele mașini. Am trecut noi 150 de euro pe lună. Mersul la muncă, eu consum mai puțin pentru că sunt aici aproape, am 1,5 km până la muncă. Când merg cu bicicleta, când plouă cu mașina, Alina în general consumă cam 40 de euro pe lună pentru că mașina este pe gaz. N-are nici o distanță foarte mare, undeva la... face 15 km pe jos. De ce? Că se duce dimineața 3 km jumătate, la prânz la 12 se întoarce acasă 3 km jumătate, la 2 se duce înapoi 3 km jumătate și seara din nou, deci vin cam 15 km când naiba ei pe zi. Bineînțeles că avem GPL pe mașină și atunci nu consumă foarte mult, 40 de euro, dar noi am trecut 150. Mai ieși cât te duci la piață, la una, la alta, plus minus, cam astea sunt cheltuielile cu motorina pe lună. După care, legat tot de mașini, pentru că și acestea sunt cheltuieli, nu se văd așa tare în buget că nu le dai chiar în fiecare lună, le faci o dată pe an. Sunt schimburile de ulei și ce mai consumă o mașină, așa să zicem. Avem noi aici 250 de euro împărțit la 12 luni, sunt 21 de euro pe lună. Am trecut doar 250 prin prisma faptului că aceste lucrări mi le fac eu. Adică îmi schimb eu uleiul, filtre de motorină, de ulei și așa mai departe. Ceea ce ține de mașini, mare parte mi le fac eu. Nu sunt mașini noi, sofisticate, cu nu știu ce electronică, ca să nu le dau de cap. Cât de cât mecanica generală o cunosc și atunci nu avem așa foarte mare cheltuieli cu mașinile. De exemplu, cauciucuri de iarnă-vară la mașina Alinei când e de schimbat. Am pistol pneumatic cu baterie și le schimb eu la garaj în spatele blocului la garaj și pun cauciucurile de iarnă când trebuie și cele de vară, deci nu mă costă absolut nimic. Iar pe cealaltă mașină întotdeauna pun all season și atunci am o cheltuială de cauciucuri odată la 3, 4, 5 ani, depinde cât mă țin. În fine, cam astea sunt cheltuielile mele până în momentul de față. Mai departe trecem la Alina să vedem cu ce ne așteaptă și ea. Nu diferă foarte mult suma de la mine, dar oricum o diferență este. Da, o diferență este. Deci, prima dată începem cu mâncarea, care ne costă cam în jur de 700 de euro pe lună. Plus minus, să zicem. Plus minus, da, poate sunt... Altă dată poate plăti mai puțin. Da, în general, mai jos de 600 niciodată nu scazi. Adică sub 600, cât ai sta pe limită, să zicem așa, nu scazi. Nu.
Poate sunt luni când cheltuim și 800 de euro când sărim calul, să zicem, dar în general cam 700 de euro pe lună. Da. Mai departe, avem întreținerea blocului, condominiu, care aici include și apa, lumina pe scară, femeia de serviciu, grădinăritul, plus că vine și curăță canalele. Plătim 590 de euro, împărțit la 12 ne vine 49 de euro pe lună. După aia mai la cheltuieli multe acolo, tu ai mai multe canale și nu-mi place. După aia avem Izabela școală, cu caiete, cărți, haine. Cam cât ne consumă nouă pe an, Izabela, să zicem așa, plus minus. Pentru că noi cărțile trebuie să le cumpărăm. Am mai spus aici, după clasa 5 în sus, nu ți le mai dă statul cărțile, până în clasa 5-a, inclusiv clasa 5-a, îți oferă statul cărțile pentru la școală, dar după clasa 6, 7, 8 și la liceu, trebuie să le cumpărăm ți le cumperi tu. Și avem un cost de 600 de euro, împărțit la 12, ne vine 50 de euro pe lună. 50 de euro pe lună. Noi am pus 600 că nu ne duce cărțile 600, sunt undeva până în 200 de euro cărțile. Da, cu caiete. Plus caiete, pixuri, rechizite în general. Da, care... Și plus hainele ei, să zicem așa, pentru școală. Că le mai folosești acasă, nu e neapărat, sau la plimbare, neapărat le ții strict pentru școală, dar am pus noi așa o sumă anuală. Cât ai zis că ne vine pe lună? 50 de euro. 50 de euro pentru școală. Da. Mai departe avem lumina, care am făcut noi un calcul cu toate facturile. Eu când aud de lumină și gaz, e teroare pentru mine. 481 de euro pe an. Facturile. Împărțit la 12 luni ne vine 40 de euro pe lună. Plus minus, nu e chiar mult la lumină, să zicem ok. Dar gazul avem 1315 euro pe an de facturi. Da, împărțit la 12, pe lună ne vine 109 euro. E bine, da. Deci 109 euro vreau să completez eu că gazul îl folosim la bucătărie pentru apa caldă, la baie, bineînțeles apa caldă și spălat și încălzirea pe timp de iarnă, care acolo folosim folosim cel mai mult. Facturile cele mai pline vin pe timp de iarnă. Avem cam decembrie, ianuarie, februarie, lunile care sunt mai... Astea 3 luni sunt mai puternice, cu costuri mai mari când este mai frig afară. Dar cam 5 luni sunt aproape pe an cu facturi mai groase, așa ca să spun, ca și sumă, din pricina că ne încălzim cu gaz. După aia avem asigurările. Asigurări aparte, ca să zicem așa, de mașini și așa mai departe. Avem o asigurare la casă de incendiu care ne obligă banca cât timp avem creditul, de 96 de euro. Mai sunt ceva asigurări de viață. Da, de viață. Mai avem o asigurare câteva asigurări, de fapt, că sunt vreo 3 asigurări pentru Izabela la școală, care ajung undeva la 40 de euro. Le-am cumulat și cât... Și ne vine cam 20 de euro pe lună. 20 de euro de alte asigurări am trecut noi pe lună. Plus, mai departe, avem sportul Izabelei. Da, care nu știți, face volei. Izabela are 5 ani de zile de când face volei aici. Plătim 250 de euro pe an, împărțit la 12 luni, vine cam 21 de euro pe lună. 21 de euro pe lună și sportul Izabelei. Iar ultimul avem gunoiul. 160 de euro ne vine pe an, împărțit la 12 vine 13 euro pe lună. Eu când aud de sume, moartea căprioarei pentru mine. Ce vreau să completez eu în afară de suma de 12 euro pe lună care este la gunoi? Gunoiul se plătește... 13, mă scuzați. Se plătește la primărie. Vine în 2 rate. Da, îți dă posibilitatea să o plătești în 2 rate. El vine o dată pe an, dar îți vine factură să poți să plătești diviz în 2 rate ca să nu dai o sumă așa mare odată, adică 160 de euro. Vreau să spun că gunoiul se plătește aici în Italia, cred că am mai spus prin alte videouri, dar pentru cei care văd pentru prima dată videoul acesta sau canalul nostru de YouTube și nu știu, mă mai repet,
Vine în funcție de metri pătrați ai casei, a apartamentului, în funcție de metri pătrați ai locuinței, Da, ca să nu se zicem așa. calculează cum e în România, În funcție de persoane sau... de câte persoane Da, sunteți în casă. se calculează mai în funcție de suprafața a metrajului pătrat a casei respectiv. Și cum spuneam, 160 de euro pe an, mult puțin, nu știu, asta decideți voi. Cam acestea sunt cheltuielile noastre necesare, ca să zicem așa, fără alte rate. V-am spus că nu avem rate la mașini, mașinile sunt plătite, sunt vechi, în fine, ne facem treaba cu ele, asta este important. Alte rate noi nu avem deocamdată, dar n-am inclus motorină pentru plimbare, n-am inclus ieșiri. alea plăcerile noastre, că vrem noi să plecăm undeva, nu Exact, nu am inclus alte plăceri, restaurante sau ce mai știu eu, alte plimbări, călătorii, vacanțe astea sau sunt strict necesar pentru care, să trăiești, da. practic o lună de zile. Bineînțeles că ce am pus noi aici nu este nimic care să te reții, adică să trăiești o viață decentă, nici nu să exagerezi. Sumele astea sunt pentru o viață decentă aici în Italia. Așa că sper să vă faceți o idee din ce v-am povestit noi aici. Pentru cei care sunteți interesați doar așa, ca idee, sau pentru cei care vreți pe viitor să emigrați în Italia, nu încurajez pe nimeni, nu vreau să dau apă la moară nimănui, să zic, da, veniți că aici e lapte și miere, doar așa că poate mai sunt oameni cu aceste gânduri, sau pentru cei care mai sunt, că am văzut, care mai sunt prin Germania sau prin alte țări și vor să plece din cauza stresului sau din cauza climei sau din cauza pustietății străzilor sau din cauza că aici te distrezi mai bine, din cauza vieții cotidiene, ca să-i spunem așa. Na. Acolo am înțeles că prin Germania și din ce știu și eu, nu prea e unde să te distrezi, zice lumea, dar eu unul mi-aș găsi, nu e nicio problemă, dar nu vreau să intru în polemici. În fine, sper că vă faceți o idee și avem noi făcut aici un total... Cât ai cheltuit? Ia. Eu sunt limitat, ca să zic așa, merg cu toate, ai văzut că schimburile de ulei mi le fac eu, Da. adică caut să mă Bravo. aranjez aproape cu tot, să nu dau bani afară din casă, cum se spune, și am ajuns eu cu mașinile mele, impozit, rată la casă, combustibil și ce mai am eu aici, 764 de euro. Eu zic că sunt destul de decent. Hai să te văd pe data. Cu ce ne onorezi? Iar eu, cu tot ce v-am spus de pe lista mea, mă costă 1002 euro. Adică ești mai costisitoare Sunt mai decât... costisitoare, da, bine, eu decât am avut mine. și mai multe decât tine. Păi să zicem Două, să 1, zic. 2, 3, 4, 5, 6, eu am avut 6 puncte, Eu tu ai am avut 8 opt. puncte, bun. Dar ai avut suma cu mâncarea da, și cu gazul, nu, dar mâncarea care sunt este cele mai- cea mai mare, da. în general, 700 de euro am trecut noi pe lună. Și din aceste sume am ajuns la un total de Un total de 1766 de euro. care noi suntem nevoiți, că vrei, că nu vrei, această sumă să o procurăm Lunar. sub orice formă, dacă vrei să trăiești decent în Italia. Așa că dacă vă gândiți să emigrați fără această sumă, să știți că, nu știu dacă focalizează, să știți că nu scăpați. Poate doar să mai reduceți, să zicem, cu o mașină, să nu mai aveți o cheltuială în plus de o asigurare în minus, sau, dar, nu știu, mai jos de atât să mai scadem 100-150, să zicem, dar, în fine, dați-vă cu ideea și păreri, dar asta este suma necesară pentru noi. Poate alții cheltuie mult mai mult, nu știu, depinde de cerințele fiecărui om, ce nevoi au, ce cât mănâncă, ce mașini au. Poate mult mai costisitoare decât ale noastre, nu știu. Noi v-am spus din punctul nostru de Poate vedere. alții sunt și mai mulți în familie 4 persoane, 5 persoane. Da, noi am și spus atunci cazul să fie cheltuiala mai mare. mai mare. Noi am spus cazul nostru, 2 adulți, o fată de aproape 15 ani, care tocmai ce și-a terminat și ea examenele, de fapt examenul, că este examen de status se numește aici,
Adică când treci din clasa 8-a la liceu. Cum e în România examenul de capacitate. Așa, că nu mai îmi venea să-i spun capacitate. Și a primit notele la proba scrisă, acum mai are o cumpănă, să zicem așa, cu partea orală să-și aștepte rezultatele, stă un pic în suspans. Cam acestea au fost cheltuielile noastre. Vă așteptăm la comentarii, părerile voastre, mult, puțin, cum vi se pare, exagerăm, nu exagerăm, dar nu cred, că le-am spus pe toate așa pe limita normalității, nu am exagerat cu nimic. Așa că nu vă rămâne decât, dacă v-a plăcut, să puneți un like la acest video, să vă abonați la canal și, cum o spun ca de fiecare dată, vă țuc de nu vă vedeți. Ceau! Pa!